Vorbeai de diverse tehnici, vorbeam de PCM, aș vrea să trec la Adi. Intuiția. Cât de importantă este intuiția unui lider în organizație? Întrebarea este perfect justificată. Într-o logică, să spunem, convențională, deciziile din organizații se iau într-o variantă bazată pe cifre, pe calcule, pe grafice, nu? Pe analize cât mai formale și de multe ori uităm despre componenta intuitivă. Avem mărturii din partea unor decidenți de top din domenii precum cel medical, în zona sportivă, în zona militară și de business, în care s-au luat decizii extrem de importante, mergându-se pe acel feeling pe care liderii la un moment dat îl au. Și aș aduce în discuție aici o lucrare, zic eu, importantă de memorie a lui Jack Welch. Chiar titlul cărții este Jack Straight from the Gut, prin care el explică, Jack Welch fiind CEO-ul General Electric la un moment dat, care el explică niște decizii extrem de importante pe care le-am luat mergând pe acea senzație, pe acel feeling pe care l-a avut la un moment dat, cumva în contrapondere la analizele formale care sugerau altă decizie. Și din domeniul militar sunt suficiente studii care arată, și avem și noi în România un astfel de studiu, prin care se arată că anumiți comandanți în situații limită din teatre de operații au simțit, au avut acel feeling că ceva este în neregulă, nu știau să explice ce se întâmplă, să verbalizeze și totuși au avut această intuiție care i-a ajutat să salveze vieți. Avem mai multe mărturii de acest fel și sperăm să le și putem publica. Sigur că nu tot ce ne dictează mintea este înțelept și nu ar fi prea bine să mergem întotdeauna pe intuițiile noastre. Sunt anumite condiții de validitate pe care le știm la momentul acesta. S-au luat premii Nobel pe așa ceva. Personal am scris o carte pe această temă și sunt anumite repere de care managerii noștri trebuie să știe pentru a fi mai puternici. Vreau să te întreb de cât de multă încredere putem să avem în intuiția noastră? Da, putem să avem încredere dacă suntem educați în a folosi intuiția noastră corect. Școlile de business de multe ori se concentrează pe partea analitică a deciziei și ne învață acele modele de raționalizare a deciziei, dar partea mai intuitivă este cumva lăsată în implicit, e considerată un fel de artă, nu, a managerului, și lucrurile nu ar trebui să stea așa. Cel puțin la momentul acesta avem câteva repere care ne pot da o încredere suficient de mare în intuițiile noastre. Și anume, în primul rând, pentru a lua o decizie bazată pe intuiție, trebuie să avem experiență specifică. Adică intuiția noastră nu funcționează în orice situație, în orice domeniu, ci trebuie să avem o experiență specifică, solidă în acel moment, în acea situație. În al doilea rând, noi trebuie să avem atenția concentrată pe situația respectivă pentru a putea percepe indiciile care aduc în minte, uneori non-conștient, pattern-ul, acel tipar al situației, al tipului acelea de situație care este relevant. Și fără atenție, fără a avea informațiile, indiciile acestea, iarăși nu ne putem baza pe intuiția noastră. De asemenea, trebuie să fi avut ocazia de a fi primit feedback privitor la intuițiile noastre în trecut. Dacă avem un feedback pozitiv, a funcționat și cu altă ocazie, atunci putem fi mai încrezători. Există niște tehnici de cultivare a intuiției și eu cred că este fundamental pentru orice om de business să știe cum poate să-și cultive intuiția, în ce condiții poate să mizeze pe acest instrument mental extrem de puternic care, atenție, este mult mai frecvent utilizat decât am putea crede în felul în care luăm decizii.
Super, mersi Ani.